Still morning. Well, let us pray. Aș vrea să ne rugăm chiar acum la început, să ne mai rugăm încă o dată. Dear Heavenly Father, Tată din ceruri, we are not worthy to come to you, nu suntem vrednici să venim înaintea ta, but we know this is the way in which you want us to communicate. dar știm că acesta este modul prin care tu dorești ca noi să comunicăm cu tine. We ask for the forgiveness of our sins, Cerem iertarea păcatelor noastre, whether it has been in mind, thought, or action. fie că acestea au fost făcute prin gând, prin acțiune sau prin vorbă, And we ask for the power to overcome. și cerem putere de a birui. We thank you for all the meetings thus far Îți mulțumim pentru toate întâlnirile de până acum and the information that has been shared. și pentru informația care a fost împărtășită. Please continue to be with each and every one of us Te rugăm să continui tu să fii cu fiecare dintre noi, as we continue to learn. acum când vom continua să învățăm. In Jesus' name I pray. M-am rugat în numele lui Isus. Amen. Amin. Okay, our topic today is obesity, Subiectul de astăzi este obezitatea. which is a continuation of the stress in the human body, part 2. Și continuăm subiectul pe care l-am început acum 2 zile despre stres și organismul, corpul uman, partea a doua. In Proverbs 26, verse 2, it says, "The curse causeless shall not come." În Proverbe 26 cu 2 ne spune că blestemul nu nimerește neîntemeiat. And we are told in the book Ministry of Healing on page 94 Și în Cartea Divina Vindecare, la pagina 94, that disease never comes without a cause. ni se spune că boala niciodată nu vine fără o cauză. Now, what is the definition of disease? Care este definiția bolii? In the book Ministry of Healing again on page 73, Din nou, din aceeași carte, Divina Vindecare, pagina 73, it tells us that disease is an effort of nature to free the system from conditions that result from the violation of the laws of health. ne spune că boala este efortul naturii de a elibera organismul sau sistemul de afecțiune sau condiția care rezultă din încălcarea legilor sănătății. Now we need to find out what are the laws of health. Acum trebuie să aflăm care sunt legile sănătății. According again to Ministry of Healing, page 44, Din nou, din Divina Vindecare, pagina 44, it's pure air, aceste legi sunt aerul curat, sunlight, lumina soarelui, abstinence. Basically, that's temperance. Always have a tough time pronouncing that word. temperanță, Rest, odihnă, exercise, exercițiu fizic, proper diet, o alimentație bună, the use of water, întrebuințarea apei, trust in divine power. încredere în puterea divină. These are the true remedies. Acestea sunt adevăratele remedii. Now, what is obesity? Ce este obezitatea? Obesity is an imbalance between the calories taken in and those utilized. Obezitatea este un dezechilibru între caloriile pe care le introducem și cele pe care le consumăm. Taking more energy than is necessary, the body converts it to fatty deposits, thus increasing body weight. Folosind mai multă energie decât este necesar, organismul convertește sau transformă aceste calorii în depozite de grăsime, astfel crescând masa corporală. Now, what are the statistics regarding obesity? Câteva statistici referitoare la obezitate. Worldwide, obesity has nearly doubled since 1980. La nivel mondial, obezitatea aproape s-a dublat din anii 1980 până în prezent. In 2008, more than 1.4 billion adults, 20 and older, were overweight. În 2008, mai mult de 1,4 miliarde de adulți cu vârste între 20 și peste 20 de ani au fost supraponderali. Of these, over 200 million men
and nearly 300 million women were obese. Dintre aceștia, peste 200 de milioane de bărbați și aproape 300 de milioane de femei erau obezi. 35% of adults aged 20 and over were overweight in 2008, and 11% were obese. 35% din adulți cu vârstă de 20 de ani și peste 20 de ani erau supraponderali în 2008 și 11% erau obezi. So there is a difference between being overweight and being obese. Există o diferență între a fi supraponderal și obez. 65% of the world's population live in countries where overweight and obesity kills more people than underweight. 65% din populația lumii trăiește în țări unde supraponderalitatea și obezitatea ucide mai mulți oameni decât subponderalitatea. Overweight and obesity are the fifth leading risk for global deaths. Supraponderalitatea și obezitatea sunt factorul de risc care este pe locul 5 care provoacă decesele la nivel global. At least 2.8 million adults die each year as a result of being Cel puțin 2,8 milioane de adulți mor în fiecare an ca rezultat al faptului că sunt supraponderali sau obezi. 44% of the diabetes burden, 23% of the ischemic heart disease burden, and between 7% and 41% of certain cancer burdens are attributable to overweight and obesity. 44% din cazurile de diabet, 23% din atacurile din bolile ischemice și între 7 și 41% din anumite cancere sunt sau pot fi atribuite supraponderalității și obezității. And probably the first time in history, more than 40 million children under the age of 5 were overweight in 2011. Și probabil pentru prima dată în istorie, mai mult de 40 de milioane de copii sub vârsta de 5 ani, în anul 2011, erau supraponderali. There used to be a time where children were very active. A fost o vreme în care copiii erau foarte activi. Now with the increase of technology and video games, children are having sedentary lifestyles. Acum, deoarece există tot mai multă tehnologie, jocuri video, copiii au un stil de viață tot mai sedentar. But there's some good news and bad news for Romania. Dar pentru România sunt vești bune și vești rele. Romania may not be doing so well on eating its greens. Probabil România nu e țara cea mai fruntașă în a consuma legume sau produse verzi. It came in last place on that ranking. Deoarece chiar este pe primul loc la consumul de verdețuri, pe ultimul loc la consumul de verdețuri. But its rates of obesity are the lowest in Europe at 9.4%. Dar totuși, rata obezității este cea mai scăzută din Europa, 9,4%. So what are the symptoms of obesity? Care sunt simptomele obezității? Overweight, Supraponderalitate, fat on your body, grăsime în organism, extra fat around your waist and chest, grăsime în plus în jurul taliei și a pieptului, extra fat on your hips and buttocks. grăsime în plus pe șolduri și pe partea dorsală. What are the causes of obesity? Care sunt cauzele obezității? According to the World Health Organization, Conform Organizației Mondiale a Sănătății, the key to the problem lies in the ever more widespread sedentary lifestyle and a diet over-rich in calories and fat. cheia la această problemă stă în faptul că stilul acesta de viață sedentar este tot mai răspândit și dieta, alimentația este foarte bogată în calorii și grăsimi. Other causes include
Alte cauze includ genetics, genetica, environment, mediul înconjurător, appetite, apetitul sau pofta. metabolism. We should slow down. Okay. Some people want. Okay. Metabolismul, Development factors factori de dezvoltare, such as breastfed babies versus bottle-fed babies. cum ar fi copiii hrăniți la piept sau copiii hrăniți cu sticluța, cu Horm- biberonul. Hormonal imbalance, Dezechilibru hormonal, which includes issues with the thyroid, probleme ale tiroidei, testosterone or estrogen, testosteronul sau estrogenul or psychological factors. sau factori psihologici. Now, when it comes to the difference between a breastfed baby and a bottle-fed baby, Dacă vorbim despre diferența între copiii bebelușii hrăniți la sân și cei hrăniți cu biberonul, what I have noticed with bottle-fed babies, ce am observat eu în cazul bebelușilor hrăniți cu biberonul, especially when the mothers put cereal in the milk, în special atunci când mamele pun și cereale în lapte, which is a common practice when they want to try to help their babies to sleep longer. cereals, Cereal, they put like the baby cereal, yep. este un obicei des întâlnit atunci când mamele vor să-i ajute pe copii să doarmă mai bine. At least they do that in America. Cel puțin asta se face în America. And that contributes to the child having allergies later in life. Asta face și contribuie la faptul că acel bebeluș mai târziu în viață poate avea alergii And contributing to them eventually having obesity problems. și se poate ca în cele din urmă chiar să aibă probleme cu obezitatea. Because a baby that young doesn't have the ability to break down starch yet. Pentru că un bebeluș la acea vârstă, fiind atât de mic, nu are capacitatea de a descompune amidonul. Because they haven't developed their teeth yet. Pentru că, deoarece încă nu le-au crescut dinții. When they develop their teeth, Atunci când dinții sunt crescuți, they have enough of the salivary glands to break down the starch. Glandele salivare sunt destul de dezvoltate și produc suficient pentru a reuși să descompună amidonul. So in essence, a baby should not have any starch until they get their teeth. Recomandat ar fi ca bebelușului să nu-i fie dat nimic cu amidon până nu are dinți. The profile of an overweight person. Profilul unei persoane supraponderale. They tend to skip breakfast. Au tendința de a sări peste micul dejun. They tend to take big bites and eat too fast. Tendința de a mușca cu bucături mari și de a amesteca prea repede. He or she does not drink enough water. Nu consumă suficientă apă. They get little, if any, exercise. Exercițiu fizic foarte puțin sau chiar deloc. They like to use salt freely. Le place să consume sare din abundență. They also like to drink caffeinated drinks. De asemenea, băuturi carbogazoase. That person is a nibbler, constantly eating. O astfel de persoană întotdeauna ronțăie ceva. Mănâncă constant. And he or she will most likely eat refined foods. Cel mai probabil consumă multe alimente rafinate, Such as white bread, ca de exemplu pâine albă, white rice, orez alb, white pasta, paste făinoase albe, juices, sucuri, candies, bomboane, ice cream, înghețată, etc. etc. Being overweight shortens the lifespan. Supraponderalitatea scurtează durata vieții. Every extra pound shaves off about 1 month from your lifespan. Fiecare 450 de grame în plus față de greutatea normală îți reduce durata vieții cu o lună.
60 extra pounds, therefore, could cost you 5 years. Să calculez. 2700. 2 kg 700. 2 kg 700 în plus te-ar putea astfel costa 5 ani din viață. Being overweight or obese, A fi supraponderal sau obez, if you have as little as 10 to 15 pounds or 5 to 7 kilograms of extra weight, that can lay the foundation for many of today's degenerative diseases. dacă ai și 4 kg jumătate sau 6 kg 800 în plus, greutate în plus, aceasta poate pune temelia pentru multe din bolile degenerative de astăzi. So, before it was 60. Extra 60 pounds. Nu. Dacă ai cu 30 de kilograme în plus, asta îți poate scurta viața cu 5 ani. Treizeci, nu cât am spus înainte. Obesity increases. Wait, she wanted me to say that? Yeah. Okay. Okay. Obesity increases the risk of Obezitatea crește riscul la diabetes, diabet, which is 5 times the risk, riscul este de 5 ori mai mare, hypertension, hipertensiune, 4 times the risk, de 4 ori mai mare riscul, high cholesterol, colesterol crescut, 5 times the risk, risc de 5 ori mai mare, heart disease, boli de inimă, 3 times the risk. de 3 ori mai mare riscul. Obesity also increases the risk of De asemenea, obezitatea crește riscul la stroke, atac vascular cerebral, incontinence, incontinență, irregular menstrual cycles, menstruație neregulată, as well as pregnancy complications. de asemenea și complicații în sarcină. Obesity also increases the risk of Obezitatea mai crește riscul la excess facial hair in women, păr facial în exces în cazul femeilor, gallbladder diseases, boli ale vezicii biliare, osteoarthritis, osteoartrită, back pain, durere de spate, cancer, cancer, which includes colon, rectum, prostate, breast, cervix, uterus, and ovarian cancer. și la cancer este inclus cancerul de colon, rect, prostată, sân, Cervical. cancer cervical, uter și cancer la ovare. The social and social and psychological problems. Probleme sociale și psihologice. It can cause depression, Poate cauza depresie, low self-esteem, stimă de sine scăzută and social isolation. și izolare socială. And I will also like to add bullying. De asemenea, aici aș vrea să adaug când cineva râde de o persoană, Which has become pretty much an epidemic, lucru care a devenit în mare o epidemie, especially with our young people who are in school. în special în cazul tinerilor care sunt în școli, din școală.
Now, the bullying can happen on both sides of the spectrum. Hărțuire, am mai putea spune. Acest lucru se poate întâmpla din ambele sensuri. Sometimes the one that is overweight or obese is being bullied. Uneori, persoana supraponderală sau obeză este hărțuită sau se ia în râs. And sometimes the child who is the overweight or obese Și uneori, copilul care este supraponderal sau obez is the one that's doing the bullying este cel care hărțuiește pe alții, because they're bigger. pentru că este mai mare. So we have this problem with our young people, and it's contributing to a lot of social and psychological problems. Avem această problemă în rândul tinerilor și cauzează foarte multe probleme sociale și psihologice. Now, there's plenty of publications that tell you how to lose weight. Sunt foarte multe publicații care apar în care ți se spune cum să slăbești. We see one here that says the 7-day miracle diet. Vedem chiar pe una dintre aceste reviste scrie dieta minune de 7 zile. Then there's one that says the fast food diet. Apoi un alt tip de dietă, dieta fast food, cu mâncare nesănătoasă. In whom can we trust? În cine ne putem încrede? One thing you want to do, don't go on a diet. Un lucru pe care să nu-l faceți este să nu apelați la o dietă, Change your eating habits and lifestyle permanently. ci trebuie schimbate obiceiurile alimentare și stilul de viață permanent. Now, maintaining healthy weight. Menținerea unei greutăți ideale sau sănătoase. Healthy weight is defined as having a body mass index of 18.5 to 24.9. Greutatea sănătoasă sau ideală este definită ca a avea un indice de masă corporală între 18,5 și 24,9. If your BMI or body mass index is 25 to 29.9, that is considered being overweight. Dacă indicele de masă corporală este între 25 și 29,9, aceasta este considerată supraponderalitate. If your BMI or body mass index is 30 or higher, that is considered obese or high risk. Dacă indicele de masă corporală este de 30 sau peste 30, atunci este obezitate sau risc crescut. There are two types of obesity. Există două tipuri de obezitate. There is the peripheral obesity, Obezitate periferică, which is basically pear shape, forma de pară, and there is central obesity, și obezitate centrală, which is considered apple obesity. considerată obezitatea de tip măr. Now, you can calculate your BMI. Ne putem calcula singuri indicele de masă corporală. And the formula is your weight in kilograms Și formula este următoarea. Greutatea în kilograme with your height in meters squared. divided to Yeah, you do weight divided by. Deci, Right. greutate supra înălțimea în centimetri la pătrat. În centimetri. And you see here. Dacă avem 1,65, sunt 165 de centimetri. Okay, we have an example here. Și avem un exemplu aici. The weight is 68 kilograms. So you put the height in centimeters or in meters? Oh, it should be, well, it would be 65 in centimeters and 1.65 in meters. So it's in centimeters You can do or in in centimeters. meters? You can do in centimeters. Se I poate found. calcula și în centimetri și în metri. So the weight of the person is 68 kilograms. Greutatea persoanei este, să spunem că are 68 de kilograme, And the height is 165 centimeters.
și înălțimea are 165 de centimetri. You would take that 68 and divide it împărțit by the 1.65 meters squared. la 1,65 la pătrat. Your answer will come out to 24.98. Și atunci indicele de masă corporală este 24,98. Now I'm going to go back and show them where that will fall in. So if we go back to the previous screen, Dacă ne întoarcem la tabelul sau unde aveam valorile, with the BMI of 24.98, rezultatul la calcul era 24,8. they're in between being healthy weight Este la limita unei greutăți sănătoase and overweight. și supraponderalitate. So they're right in the middle there, Este chiar la limită, leaning more to being overweight. mai mult înspre a fi supraponderal. Now here's a gentleman named Quentin Fletcher. Acesta este un domn pe nume Quentin Fletcher. Quentin, before he was obese, Înainte de a fi obez, he lost 95 pounds in 6 months. before he was obese. Yeah, before he was Înainte obese. era obez, dar a slăbit 43 de kilograme în 6 luni. So how did he lose all that weight? Cum a slăbit atât de mult? By power walking 7 days a week for at least an hour. It's like walking fast. Prin plimbări foarte rapide, 7 zile pe săptămână, cel puțin o oră pe zi. Working in the yard Muncea în grădină and often walking 18 holes of golf 2 or 3 times a week. și adesea făcea mișcare între 18 ture de la terenul de golf de 2-3 ori pe săptămână. He also ate a balanced total vegetarian diet on schedule in the proper order. De asemenea, adoptase o alimentație vegetariană totală, dar echilibrată, care urma conform unui program. And he weighed in once a week. That means he checked his weight once Se a week. cântărea o dată pe săptămână. So let's look at the steps to a healthy weight. Să vedem care sunt pașii spre o greutate sănătoasă. The first is diet. Primul pas, alimentația. Breakfast, jumpstart your day. Micul dejun, punctul de început al zilei. Breakfast will boost your energy, increase your attention span, and help you lose weight. Micul dejun va da un plus de energie, va crește capacitatea de atenție și te va ajuta să slăbești. Every morning, your brain gives off a neuropeptide Y. În fiecare dimineață, creierul primește neuropeptida Y. And that sets off carbohydrate cravings for food. Și aceasta declanșează în creier, în organism, pofta după carbohidrați în alimente. Which basically stimulates food intake with a preferential effect on carbohydrates. Ceea ce în mare stimulează preferințele alimentare să consume mai mult carbohidrați dimineața. Skipping breakfast causes the NPY to hang around telling you, eat, eat, eat. Dacă sari peste micul dejun, această neuropeptidă Y nu îi se răspunde cererii sale de a consuma carbohidrați și îți spune toată ziua mănâncă, mănâncă, mănâncă. Da. You want to eat mainly unprocessed whole plant food. De preferat să se consume alimente neprocesate, alimente integrale de sursă vegetală. That includes all your whole grains. Și aici sunt incluse toate cerealele integrale.
You want to make sure that you eat 3 to 5 servings of fruit and vegetables daily. Asigurați-vă că serviți între 3 și 5 porții de fructe și legume în fiecare zi. 3 to 6 portions daily of legumes, grains, and cereals. Între 3 și 6 porții zilnic de leguminoase, boboase, grâu și cereale. And of course, for more fiber, you want to use brown rice and whole grain bread. It doesn't necessarily have to be wheat, but a whole grain bread. Pentru mai multe fibre, consumăm orez brun și pâine integrală. Natural sweeteners. Îndulcitori naturali. You want to stay away from the refined stuff. Să ne ferim de îndulcitorii sau produsele rafinate. So natural sweeteners such as honey, Îndulcitorii naturali, cum ar fi mierea, raisins, stafidele, dates, curmalele and bananas. și bananele pot fi consumate. Foods to increase Alimente din care să consumăm mai mult, will be low in calories, să fie sărace în calorii, low in fats, să aibă puține grăsimi, low in sodium, puțin sodiu, but high in fiber bogate în fibre and high in satiety. și foarte sățioase. And these foods would include Și între aceste alimente includem chard, sfecla mangold, seaweed, iarba sau algele sau plantele de mare, pineapple, ananas, sweet potato, cartof dulce, broccoli, broccoli, zucchini, zucchini, cherries, cireșe, mushroom, ciuperci, sauerkraut, varză murată, cabbage, varză, onion, ceapă and garlic. și usturoi. Also to include De asemenea, mai includem asparagus, sparanghel, spirulina, spirulina, lettuce, salată, peach, piersici, turnip, nap, cucumber, castravete, sweet pepper, gogoșari and grapefruit. și grapefruit. Use diuretic foods. Să folosim sau să consumăm alimente diuretice. And these are foods that will help you to urinate well. Acestea sunt alimente care fac urinarea să fie mai ușoară. And that would include artichoke, Aici sunt incluse anghinare, celery, țelină, eggplant, vinete, cauliflower, conopidă, asparagus, sparanghel, green bean, fasole verde sau păstăi, apple, mere, peach, piersici, melon, pepene sau pepene roșu, pear, pară, watermelon, pepene galben și pepene roșu and grape. și struguri. You'll want to consume sea salt with iodine. De asemenea, este recomandat să folosim sare de mare cu iod, which is essential for the blood and to maintain thyroid function. care este esențială pentru sânge și pentru menținerea funcției tiroidei. Is the sea salt with iodine or because it has It iodine? has the iodine in it. Sarea de mare are iod în ea, Yeah. deci nu trebuie să fie sare de mare îmbogățită cu iod. Right. Consumăm sare de mare deoarece are iod. Like pink Himalayan salt,
Cum ar fi, de exemplu, sarea roz de Himalaya naturally has 80 trace minerals in it. are în mod natural 80 de minerale în ea, Which includes the iodine. printre care este inclus și iodul. That's one of the best salts to use. Este una din cele mai bune săruri pe care le putem folosi. Sarea roz de Himalaya. So the sea salt that includes the iodine, such as the pink Himalayan, Sarea de mare care include iodul, are în ea iod, cum ar fi sarea roz de Himalaya, it will help the thyroid regulate the hormones and metabolism in the body. va ajuta tiroida să regleze sau să echilibreze hormonii și metabolismul organismului. And the thyroid requires iodine for proper functioning. Tiroida cere iod pentru a funcționa în mod corect. You will want to go on a juice fast. De asemenea, se recomandă un post cu sucuri. For the first 3 days, go on a juice fast. În primele 3 zile se consumă doar suc, post cu sucuri. In the mornings, drink carrot and green juice. Dimineața se bea suc de morcov și sucuri verzi. In the evenings, have melons or grapes. Seara se mănâncă pepene sau struguri. So you eat, this is not just a juice fast. Well, it's more of a juice fast because of the morning, but you're having basically like fruit, like in the evening, like fruit. And Because melons. all through the day do you eat or you No eating, and just this? just this. Deci primele 3 zile doar asta se consumă. Dimineața suc de morcov și sucuri verzi, iar seara sau după masa se consumă pepene sau struguri. So in the evenings, you have melons or grapes, but never eat any other fruit with melons. Seara sau după masa mâncăm pepene sau struguri, dar niciodată nu combinăm alte fructe cu pepenele, cu lebenița. So if you're going to have cantaloupe or watermelon or honeydew, you have to eat that by itself. Deci dacă alegeți să consumați pepene galben sau lebeniță, atunci nu consumați alte fructe, doar astea. It's because of the high water content in Din those. cauza conținutului crescut de apă din pepene. If you eat any other, like a citrus fruit or any other acidic fruit, Dacă consumi și alt fruct, cum ar fi un citric sau un fruct acid, it's going to cause disturbance in the system. va produce anumite tulburări în organism. You will want to reduce refined foods, oils, butters, dressings, and other Se fats. reduce consumul de alimente rafinate, uleiuri, margarină sau unt, dressinguri pentru salate și alte grăsimi. Foods to avoid: Alimente pe care să le evităm. refined baked goods, Alimente rafinate, produse de patiserie rafinate. and those are things like your donuts and your pastries and the cakes. De exemplu, gogoșii, torturile, prăjiturile. And that will convert to sugar. Acestea vor fi transformate în zahăr. It increases insulin production to utilize this sugar. Va crește producția de insulină pentru a utiliza acest zahăr. And because of a sedentary lifestyle, it will cause insulin to transform into fat. Și din cauza unui stil de viață sedentar, insulina obligat va fi transformată în grăsime. You will want to also avoid saturated fat. De asemenea, de evitat grăsimile saturate. And that is pretty much found in all your meat products, Acestea se găsesc în toate produsele de carne, in your milk and cheese, în lapte, în brânză and in eggs. și în ouă. Avoid frying. Evitați prăjelile. Instead, saute with a little water in a non-stick pan. În schimb, pregătiți alimentele, sotați în puțină apă
într-o tavă care nu se lipește, nu se prinde. French fries or fried potatoes Cartofii prăjiți are 5 to 7 times more calories than boiled potatoes. au de 5-7 ori mai multe calorii decât cartofii fierți. Now let's talk about lifestyle. Acum să vorbim despre stilul de viață. Break the snack habit. Renunță la obiceiul de a gusta ceva tot timpul. The calories you get from snacking can add up to an extra meal. Caloriile pe care le acumulezi din mâncatul sau gustările pe care le ai, One study pe parcursul unei zile pot ajunge să fie până la o masă. One study showed Western women tended to snack 400 to 500 calories per day. Într-un studiu s-a arătat că femeile din vest au tendința de a gusta între 400 și 500 de calorii pe zi. Deci gustările sunt ceea ce mâncăm între mese. So when we're snacking, we're not eating a salad or something. Atunci când gustăm ceva, nu cred că mâncăm o salată sau ceva bun. We're eating potato chips and cookies and donuts. Ci alegem chipsuri, biscuiți, gogoși. At the rate of 500 calories per day, Într-un ritm de 500 de calorii pe zi, 7 days a week, 7 zile pe săptămână, totaling 3,500 calories, care în total însumează 3500 de calorii. that means it's possible to gain Asta înseamnă că este posibil să te îngrași, an extra pound a week on snacks alone. să pui în plus 450 de grame pe săptămână, doar din aceste gustări. Now, when we're snacking in between, we're also messing up our digestive system. Atunci când gustăm ceva între mese, de asemenea tulburăm și sistemul digestiv. If you're not waiting 5 to 6 hours before you eat your next meal, Dacă nu aștepți 5-6 ore până să servești următoarea masă, you're given permission for your body to say, stop eating that food from before. îi permiți organismului să spună nu mai consuma acea hrană pe care ai mâncat-o înainte. Îi faci să se oprească. When we start snacking and we have not waited the 5 to 6 hours, Când începem să gustăm și nu am așteptat 5-6 ore, that first meal that came into the system acea primă masă pe care am consumat-o și care a intrat în organism is no longer digested, nu mai este digerată and it begins to putrefy in the system. și începe să se strice, să putrezească în organism. And then we wonder why we're constipated, Apoi ne întrebăm de ce sunt constipat, why we have gas, de ce am gaze, why we are bloated, de ce sunt balonat and then, God forbid, we wonder why we have cancer. și poate ajungem să ne întrebăm de ce avem cancer. There's a thing called task snacking. Este în limba engleză termenul task snacking, atunci să guști când ai ceva de lucru, să mănânci ceva, să ronțăi când lucrezi ceva. And that refers to eating while doing other activities. Și aceasta se referă la a mânca, a ronțăi în timp ce faci alte activități. If you often eat snacks while working by yourself in front of your computer, while driving, watching TV, or standing at the kitchen counter, shopping with a friend, or talking on the phone, it's likely that the task snacking eating style has increased your odds of becoming overweight or obese. Dacă adesea guști ceva sau ronțăi ceva în timp ce lucrezi fiind singur în fața calculatorului, în timp ce conduci mașina, te uiți la televizor sau stai singur prin bucătărie, sau în timp ce ești la cumpărături cu un prieten sau vorbești la telefon, este foarte probabil ca acest stil de a mânca să îți crească șansele de a deveni supraponderal sau obez. So because of the increase of technology, Din cauza creșterii sau a tehnologiei tot mai avansate and our very busy schedules, și a programului nostru foarte încărcat, a lot of us are eating on the run.
Mulți dintre noi mâncăm pe fugă. And when you're not paying attention to the food that you're eating, Și atunci când nu ești atent la ce mănânci, it's not being registered in the brain that you are eating. atunci creierul nu se sizează sau nu își dă seama că tu de fapt mănânci, dacă nu ești atent la ce mănânci. So therefore, you do not know when you are full. Așa că nu îți dai seama când ești plin, când ești sătul. And it will be easy to overeat. Și va fi foarte ușor să mănânci peste măsură. And in addition, a lot of times we're eating stressed. We're eating stressed. În plus, de multe ori mâncăm atunci când suntem stresați. And when we're stressed and then we're eating, Dacă suntem stresați și apoi mâncăm, it raises the hormone cortisol, crește nivelul hormonului cortizol, which is telling your body to hold on to the fat and everything from the food. care îi spune organismului să rețină grăsimea sau aceste elemente din organism. So we need to make efforts Trebuie să facem efort to set a time to eat să ne stabilim o oră pentru masă, un And- timp anume pentru masă. and not eat while we're on our computers Să nu mâncăm cât stăm în fața calculatorului or working on our computers. sau când lucrăm chiar și la calculator. And we need to make sure we're not doing it while we're playing with our phones. Să nu mâncăm jucându-ne pe telefon, We need to focus on eating. ci trebuie să ne concentrăm pe activitatea de a mânca. There have been studies done on snacking. S-au făcut studii pe gustări, pe obiceiul de a servi gustări. So person number 1, Persoana numărul 1 they had a normal breakfast. a servit un mic dejun normal, 2 hours later, 2 ore mai târziu they didn't have any snacks. nu a luat nicio gustare. And it resulted in Și rezultatul, their stomach was empty in 4.5 hours. stomacul s-a golit în 4 ore și jumătate. Person number 2 had a normal breakfast. Persoana numărul 2 a servit un mic dejun normal, 2 hours later, they had an ice cream cone. 2 ore mai târziu a mâncat o înghețată. The results, Rezultatul, there was residue in the stomach after 6 hours. s-au observat reziduri în stomac și după 6 ore. Person number 3 also had a normal breakfast, Și persoana numărul 3 a servit un mic dejun normal, but 2 hours later, they had a peanut butter sandwich. dar 2 ore mai târziu a mâncat un sandwich cu unt de arahide. It resulted in residue in the stomach 9 hours later. S-au observat reziduri în stomac și la 9 ore după aceea. Person number 4 had a normal breakfast. Și persoana numărul 4 a servit un mic dejun normal, They had a piece of pumpkin pie and a glass of milk. după care a mâncat o bucată de plăcintă cu dovleac și un pahar de lapte. There was still residue in the stomach after 9 hours. Și după 9 ore erau reziduri în stomac, rămășițe de la mâncare. Person number 5 had a normal breakfast, Persoana numărul 5 a avut un mic dejun normal and they had a half a slice of bread and butter repeated 1.5 hours interval and no dinner. So they were just eating all this time. Persoana numărul 5 a mâncat după aceea, după micul dejun, a mâncat o felie de pâine și unt. A repetat acest obicei, repetat la fiecare oră, deci mânca în mod continuu, fără a servi prânzul. And it resulted in more than half of the breakfast in the stomach after 9 hours. Și s-a observat că mai mult de jumătate din micul dejun era în stomac și la 9 ore după aceea. Now this person number 6 had a normal breakfast, Persoana numărul 6, tot un mic dejun normal, and they had twice in the morning and twice in the afternoon a bit of chocolate candy. de 2 ori dimineața și de 2 ori după amiaza, a mâncat câte puțină ciocolată And sau bomboane cu ciocolată. it resulted 13.5 hours later or more than 1/2 of the morning meal was still in the stomach. La 13 ore și jumătate după aceea, mai mult de jumătate din mâncarea de la micul dejun era încă în stomac. So it shows us that when we're snacking, Asta ne arată că atunci când gustăm, that the food is not digesting in our system. mâncarea nu mai este digerată în organism.
It's like throwing garbage on top of garbage Este ca și cum am aruncat niște gunoi peste gunoiul pus deja acolo and not taking it out. și nu-l scoatem de acolo. We should eat at set meal times. Ar trebui să mâncăm la ore regulate. We should have specified times for each meal. Ar trebui să avem o oră bine stabilită pentru fiecare masă a zilei, You want to eat all that the system requires. să consumăm tot ceea ce ne cere organismul, de care are nevoie, Rest the stomach for 5 hours. să-i oferim stomacului un timp de odihnă de 5 ore între mese. Not a particle of food should be introduced into the stomach till the next meal. Nu ar trebui introdusă în stomac nicio particulă de mâncare între mese până la următoarea masă. And 2 meals are actually better than 3. 2 mese pe zi sunt mai bune decât 3 mese pe zi. Now, this also depends on the physical level of the person. Acest lucru depinde și de nivelul de activitate fizică al persoanei. Some people who have very physical jobs may need to eat 3 meals. Unele persoane care au o slujbă care necesită multă activitate fizică, poate va fi nevoie să aibă 3 mese pe zi. But a lot of us, we can do all right with 2 meals. Dar majoritatea dintre noi putem supraviețui cu 2 mese. Eat no later than 6:30 p.m. Să nu mâncăm mai târziu de ora 6:30 seara. A third meal. A treia masă. In Counsels on Diets and Foods, page 174, În dietă și hrană, pagina 174, a second meal should never be eaten until the stomach has had time to rest from the labor of digesting the preceding meal. a doua masă nu ar trebui niciodată consumată până când stomacul nu a avut suficient timp pentru a se odihni de munca depusă în digerarea mâncării precedente. If a third meal must be eaten at all, it should be light and several hours before going to bed. Dacă trebuie inclusă și o a treia masă, aceasta ar trebui să fie o masă ușoară cu câteva ore înainte de culcare. Now, what are some things that we can eat for a third meal? Care sunt câteva alimente sau produse pe care le putem consuma la a treia masă? You will want to eat fruits or some toasted bread. Ar fi recomandate niște fructe sau pâine prăjită. If you feel that you must eat at night, take a drink of cold water, and in the morning you will feel much better for not having eaten. Dacă simți nevoia să mănânci în timpul nopții, mergi și bea un pahar de apă rece și dimineața te vei simți mult mai bine pentru că nu ai mâncat. Because a lot of times we think we are hungry, De multe ori avem impresia că ne este foame, but you are really just dehydrated. dar de fapt suntem deshidratați. And you would prevent the bulge by not eating a third meal. Dacă nu avem și a treia masă în zi, facem să nu apară, nu constipație, dar se adună fecalele în intestine. And you will desire breakfast more. Și vom dori să servim micul dejun. Vom avea poftă de mâncare pentru micul dejun. Another thing we want to do is exercise off the extra weight. Un alt lucru recomandat ar fi să facem exercițiu fizic pentru a scăpa de greutatea în plus. Exercise as much as possible. Exercițiu fizic cât se poate de mult. Activity speeds up the body's metabolic rate and burns calories faster. Activitatea grăbește sau face mai rapid accelerează rata metabolică a organismului și arde, astfel arzând caloриile fiind arse mai ușor. The safest and best exercise is walking. Cel mai sigur și cel mai bun exercițiu este mersul pe jos. Walk for 1 continual hour daily. Mers pe jos timp de o oră continuu. And it's best to do it in the early morning. Cel mai bine ar fi dimineața de vreme.
And it needs to be brisk walking, meaning it's a little quick, Trebuie să fie o plimbare puțin mai alertă, which will help get your heart rate up. care te va ajuta să îți crești pulsul. You should be perspiring some. Chiar ar fi bine să și transpiri puțin. And of course, exercise reduces stress, Desigur, exercițiul fizic reduce stresul, which is one of the causes of obesity. una din cauzele obezității. Of course, we want to get adequate rest. Odihnă potrivită sau suficientă. That will help us to have proper metabolism function. Aceasta ne va ajuta să avem o funcție adecvată a metabolismului. You want to get at least 6 to 8 hours of rest every night. Între 6 și 8 ore de odihnă în fiecare noapte. Go to bed before 10 p.m. Să ne punem la somn înainte de ora 10 seara. The body heals itself between the hours of 10 p.m. and 12 a.m. Organismul se vindecă și se regenerează între ora 10 seara și 12 noaptea. The brain does the most work, most releasing of hormones, chemicals, melatonin, growth hormones, and the brain restores itself. În acest timp, creierul face mare parte din lucrarea sa, secretând hormoni, substanțe chimice, melatonină, hormon de creștere și totodată creierul se restaurează, se reface. And we want to make it a habit to go to bed and get up at approximately the same time each day. Ar trebui să ne facem să ne formăm obiceiul de a ne pune la somn aproximativ la aceeași oră și să ne trezim aproximativ la aceeași oră în fiecare zi. It was a little hard for us traveling with the time zones. Pentru noi a fost puțin dificil călătorind atât de mult în zone cu fus orar diferit. So it took us like 2 days to get acclimated to the new time zone. Pentru noi acum a fost nevoie cam de 2 zile să ne obișnuim cu noul fus orar de aici. It's an 8-hour difference between here and home. Este o diferență de 8 ore între ora de aici și cea de acasă. So when it's daytime here, it's nighttime back home. Așa că atunci când aici e ziua, acasă e noapte. So our bodies had to adjust to the new time zone. Organismul nostru a trebuit să se adapteze la noul fus orar. So we were tired a lot. Așa că am fost foarte obosiți. We want to make sure that we drink plenty of water, Să consumăm suficientă apă, which is the no-calorie wonder. care este minunea fără calorii. If you drink 8 or more glasses, drink 8 or more glasses each day. Beți 8 sau mai multe pahare de apă în fiecare zi. And the way to tell if you're drinking enough water, Și un indiciu care vă va spune dacă consumați suficientă apă, your urine should be pale yellow to clear. urina ar trebui să aibă culoarea un galben foarte deschis sau chiar incolor. Often feelings of tiredness and hunger are in reality thirst messages. Adesea senzația de oboseală și foame sunt în realitate niște mesaje că ți-e sete. And a lot of times if we're not perspiring, we don't feel that we are thirsty. De multe ori, dacă nu transpirăm, nici nu simțim că ne este sete. Especially in the winter time, we're not as active and perspiring as much. În special în timpul iernii, când nu suntem la fel de activi și nu transpirăm la fel de mult. So we really have to make an effort to drink water. Așa că trebuie să facem un efort să consumăm apă. So if we drink 16 ounces to 32 ounces of warm water in the morning, Indicat ar fi să consumăm între 400 și 900 de mililitri de apă călduță dimineața. you're on your way to actually fulfilling the requirements. Și așa ajutăm organismul să primească necesarul de apă. How does one drink water? Cum să bem apa? We should take it one mouthful at a time as the cells will absorb and be properly hydrated. Să luăm doar o gură de apă odată, să o înghițim, deoarece celulele o vor absorbi și astfel celulele vor fi hidratate. That means we take a little bit, take a few sips and swallow. Asta înseamnă că luăm o gură de apă, după care o înghițim.
If we drink water too fast, Dacă bem apa prea repede, you basically going to urinate it out. în mare o vom și elimina prin urină. You take a little bit at a time, Dacă bem tot câte puțin odată, the body will absorb it better. organismul o va absorbi mai bine. At what temperature should we drink our water? La ce temperatură să consumăm apa? Drink it at room temperature. Apa se bea la temperatura camerei. Well, I'm glad to see a lot of you are putting your water over there Și to warm it up. mă bucur să văd că mulți dintre voi vă puneți apa, sticla cu apă, să se încălzească. It actually acclimates into the body better when it's at room temperature. Deoarece apa este aclimatizată mai bine în organism dacă este consumată la temperatura camerei. Another thing we don't want to do Un alt lucru de evitat, is eat and drink at the same time. să nu mâncăm și să bem lichide în același timp. We should either drink like a half an hour before, Fie să bem, de exemplu, cu jumătate de oră înainte de masă, or drink about an hour after we eat. sau la o oră după ce mâncăm. When liquid diets take longer to digest. Pentru alimentele lichide este nevoie de un timp mai lung de digerare. And if we're drinking while we're eating, Sau mesele lichide se digeră într-o perioadă mai lungă. Dacă bem lichid în timp ce mâncăm, it's going to cause disturbances in the stomach, va produce tulburare în stomac, which includes bloating of the stomach, inclusiv balonarea stomacului, which comes from indigestion. care provine de la indigestie. Sunlight. Lumina soarelui. I know the last few days it hasn't been much sun, Știu că în ultimele zile nu ați avut parte de foarte mult soare, but it's still a little bit. dar totuși a fost puțin soare. So there is a receptor for vitamin D in almost every type of human cell, from your brain to your bones. În aproape fiecare tip de celulă din organism există un receptor pentru vitamina D, de la creier până la oase. Vitamin D is a steroid hormone that stimulates the vitamin D receptors that is in the nucleus of cells that regulate what we know as at least 200 human genes. Vitamina D este un hormon steroid care stimulează receptorii de vitamina D care se găsesc în nucleul celulei și care reglează ceea ce noi știm, sau până în prezent se știe, aproximativ 200 de gene la om. And this is in a wide variety of tissues, Aceste gene sunt în mai multe tipuri de țesuturi, all of which helps to maintain normal body physiology. toate ajutând la menținerea unei fiziologii normale a organismului, as well as balances the hormones and metabolism in the body. de asemenea echilibrează hormonii și metabolismul din organism. So how much time does a person need outdoors daily to get an appropriate amount of vitamin D? Cât timp trebuie să stăm afară în fiecare zi pentru a avea o cantitate suficientă de vitamina D? Lighter-skinned individuals need 15 to 30 minutes daily. Persoanele cu ten deschis au nevoie să stea 15-30 de minute la lumina soarelui în fiecare zi. And darker-skinned individuals need 45 minutes to 1.5 hours daily. Iar persoanele cu tenul mai închis trebuie să stea la lumina soarelui 45 de minute sau până la o oră și jumătate pe zi. And the best times to get sunlight are between the hours of 10 a.m. and 2 p.m. Și cel mai bun timp în care să putem profita de lumina soarelui este între ora 10 dimineața și ora 2 după masă. Now, pretty much you just need to really have your face and your hands exposed. Trebuie ca mâinile și pielea de pe față să fie expusă la lumina soarelui, for your whole body to benefit from the vitamin D. pentru ca întreg organismul să poată beneficia de vitamina D, să obțină vitamina D. Now we're going to talk about the herbal treatments that you can use for obesity. Niște tratamente cu plante sau din plante pentru reducerea obezității. The aim is to reduce appetite,
Scopul este să reducem pofta de mâncare, să scădem pofta de mâncare, activate the metabolism, să activăm metabolismul and eliminate metabolic waste. și să eliminăm rezidurile metabolice. So pretty much a lot of these herbal treatments are going to be things that you're going to do with your food. În mare parte, aceste tratamente pe bază de plante sunt lucruri pe care le puteți introduce în alimentație sau să le faceți din alimente. Because obesity is basically a food problem. Deoarece obezitatea în mare parte este o problemă cauzată de alimentație. Okay, you will want to include 4 cloves of fresh garlic daily. Să includeți în alimentație zilnic 4 căței de usturoi proaspeți, Include an onion, 1 bulb daily. o ceapă pe zi. And all this you can chop up and put in a salad. It's really Toate good. acestea le puteți toca mărunt și chiar le puteți pune într-o salată. Sunt foarte bune. Blackstrap molasses, 1 tablespoon daily. Melasă neagră, o lingură pe zi. And again, this will also help if you have problems with anemia or low iron. Aceasta melasa ajută și dacă aveți probleme cu anemia sau un nivel scăzut al fierului. And 2 tablespoons of freshly grounded flax seeds. Și 2 linguri de semințe de in proaspăt măcinate. And you could put that on your cereal or for breakfast in the morning. Acestea le puteți consuma la micul dejun, le puteți pune peste cereale. Ginger. Ghimbir. Ginger is a warming herb that has inflammatory properties and is known to soothe and relax the intestinal tract. Ghimbirul este o plantă care încălzește și are proprietăți anti-inflammatory. No, it has inflammatory because it warms up. It Și are inflames. proprietăți inflamatorii. Este cunoscută că ghimbirul este bun pentru că acesta calmează și relaxează tractul intestinal. Research also suggests that ginger may have properties that help boost the metabolism as well as have an appetite suppressing effect. Cercetările sugerează de asemenea că ghimbirul poate avea proprietăți care ajută la întărirea metabolismului, dar și are un efect suprimator sau suprimă pofta de mâncare, apetitul. So ginger is going to help warm you up, which is going to help speed up your metabolism. Ghimbirul te va ajuta să te încălzești și prin aceasta va accelera metabolismul. It's used in lots of places for people who want to lose weight. Este folosit în foarte multe locuri, este dat celor care vor să slăbească. Cumin Curmina, is useful for digestion and energy production. din care se face condimentul acela curry. Este folositoare pentru digestia și producția de energie And may improve glycemic control in people with type 2 diabetes. și poate îmbunătăți controlul glicemiei la persoanele cu diabet de tip 2. Deci, curmina ajută la digestie și la producția de energie și poate îmbunătăți controlul glicemiei la persoanele cu diabetul de tip 2. Turmeric sau curcuma has one of the most thoroughly studied active ingredients are unul din cele mai active ingrediente care au fost studiate and it reduces the formation of fat tissue și reduce formarea de țesut gras by suppressing the blood vessels needed to form it. suprimând nevoia vaselor de sânge de a forma aceste țesuturi grase. Therefore, it may contribute to lower body fat and body weight gain. De aceea poate contribui la scăderea grăsimii din organism și la creșterea în greutate. Studies have shown that curcumin, which is turmeric, Studiile arată că turmericul sau curcuma may be useful for the treatment and prevention of obesity-related diseases. poate fi folositor pentru tratarea și prevenirea bolilor legate de obezitate.
When do they take all those in the These are diet? things you're adding into your food. It's going to be a continuous thing. Aceste prafuri sau plante le includeți în alimentație. There's no dosage for Nu, it nu există o doză. because this is sau- food. Pentru că sunt alimente. Dandelion. Păpădie. Every part of the dandelion is edible and full of nutrition. Fiecare parte din păpădie, din plantă, este comestibilă și foarte nutritivă. It helps slow metabolism and will make you feel full longer. Ajută la încetinirea metabolismului și îți dă senzația de sațietate pe o durată mai lungă. And it will help you to maintain a healthy weight. Te va ajuta să menții o greutate sănătoasă. Dandelions are full of fiber, Păpădia are foarte multe fibre, contain beta-carotene, conține beta-caroten, vitamin K, vitamina K and other vitamins and minerals. și alte vitamine și minerale. It is beneficial for normalizing blood sugar and cholesterol, Este foarte bună în normalizarea glicemiei și a colesterolului, as well as cleansing the liver. dar și pentru curățarea ficatului. Now, dandelion is something that you can put in your salads, add it to your salads. Păpădia poate fi adăugată și în salată. In the States, În Statele Unite, some of the packages of greens that we buy unele din amestecurile de legume pe care le cumpărăm actually contain dandelion already there. au și păpădie. Cayenne pepper, Cayenne. capsaicin, the compound that gives the peppers their heat, may help fight obesity by decreasing calorie intake. Capsicina, compusul care dă căldură sau care încălzește, poate ajuta la lupta împotriva obezității, And it'll shrink fat tissue, scăzând aportul de calorii, va micșora țesutul gras, lower blood fat levels, va scădea nivelul grăsimii din sânge, as well as fight fat buildup by triggering beneficial protein changes in the body. și va lupta împotriva depozitelor de grăsime, declanșând o proteină, niște schimbări benefice în proteina din organism. Ginseng Ginseng is good for boosting energy levels and speeding metabolism. este bun pentru a mări nivelul de energie și pentru a accelera metabolismul. And has been linked to weight loss Și de benefits. asemenea a fost legat și de beneficii în scăderea în greutate. Additional steps. Alți pași adiționali. Take a bowel cleanser 2 times daily. Că se consumă, de fapt, acel amestec pe care l-am și demonstrat de curățarea intestinului fără clismă de 2 ori pe zi. And you should have in your notes a couple of different bowel cleansers. Și cred că chiar aveți mai multe rețete pentru curățarea intestinului în notițele pe care vi le-ați luat. Any one of them will work. Oricare dintre ele este bună. You will want to get your thyroid checked Indicat ar fi să vă faceți un control la tiroidă, because a lot of people who have thyroid issues suffer from obesity. pentru că foarte multe persoane care au probleme cu tiroida suferă de obezitate. Check your liver and do a liver cleansing flush. Verifică-ți ficatul și fă o cură de curățare a ficatului. And in your notes, you should have that liver flush that Brother Wilson put up on the screen. De asemenea, în notițe ar trebui să aveți acel amestec pentru curățarea ficatului pe care fratele Wilson l-a prezentat. And you want to drink 8 ounces of warm water 2 to 3 times a day. 250, 240, 250 de mililitri de apă călduță cu lămâie de 2-3 ori pe zi. The lemon water will help flush out toxins, Apa cu lămâie va ajuta la curățarea toxinelor din organism, as well as assist with eliminating constipation and getting your bowels de moving. asemenea te va ajuta să scapi de constipație și să ai un tranzit intestinal normal. And the supplements that you can take Suplimente pe care le puteți lua
is vitamin B3, which is niacin, vitamina B3, niacină, and you want to take 50 milligrams 2 times daily. 50 de miligrame de 2 ori pe zi. Vitamin B6, Vitamina B6, 100 milligrams 3 times daily. 100 de miligrame de 3 ori pe zi. Vitamin B complex, Complex de vitamine B, 100 milligrams 3 times daily. 100 de miligrame de 3 ori pe zi. Magnesium, Magneziu, 500 milligrams 2 times daily. 500 miligrame de 2 ori pe zi. Calcium, Calciu, 2,000 milligrams daily. 2000 de miligrame pe zi. And lecithin, Și lecitină, 1 teaspoon 2 times daily. o linguriță de 2 ori pe zi. And the last thing is taking 5 tablets of kelp Și un ultim supliment, Or- 5 tablete de kelp or 2 teaspoons sau 2 lingurițe de praf 2 times daily. de 2 ori pe zi. So this is pretty much the presentation on how to get rid of the obesity and being overweight. Aceasta a fost prezentarea despre cum să scăpăm de obezitate și supraponderalitate. It's a complete lifestyle change. Este o schimbare totală a stilului de viață. Food got you in the problem, Dacă mâncarea te-a făcut să ai această problemă, food is going to get you out of the problem. mâncarea te va ajuta să scapi de problemă. A lack of activity got you in the problem, Dacă lipsa activității fizice ți-a cauzat problema, more activity will get you out of the mai problem. multă activitate fizică te va ajuta să scapi de problemă. So once we can incorporate the whole 8 laws of health into our lifestyle, Când putem include toate cele 8 legi ale sănătății în stilul de viață, we can have victory over the obesity. putem avea biruință asupra obezității. Okay, There is we have a question. How we have time. When do we start to count the 5 hours of rest for the stomach? Since we set to eat, when we started to eat, or when we finished eating 5 hours? Okay. De când începem a număra cele 5 ore de pauză pentru stomac? De când ne-am așezat la masă sau de când ne-am ridicat? Okay, we're told that digestion begins in the mouth. Ni se spune că digestia începe în gură. As soon as you start putting that food in your mouth and chewing, De îndată ce începi să pui mâncare în gură și începi să mesteci, that is the beginning of the 5 hours. acela este începutul celor 5 ore. No. I think they will put them in the afternoon. Okay. All right. Dacă mai sunt și întrebări, le adunăm și răspundem după masă la întrebări.